etapa a patra de MotoRC, iată-ne din nou în locul pe care îl așteptăm cu atâta ardoare, atâta timp, toată luna, o dată pe lună, în fiecare lună. Vineri a fost ieri pentru că astăzi este sâmbătă, iar mâine, ghiși ce? Mâine este duminică, ziua cursei. Astăzi, în schimb, avem calificări. Asta după ce ieri în antrenamentele libere mi-am bătut cel mai bun timp. De fapt nu l-am bătut, l-am spulberat. Un 1.43.4 la care sincer nu m-aș fi gândit în ruptul capului înaintea acestui weekend. Încerc să nu am așteptări pentru calificările de astăzi, deși am un target. 1.42.9, 1.42.9. Metre, n-aș prea-și crede. Credeți că am să reușesc? Haideți să vedem. Am schimbat pneurile, suntem pregătiți de Q, targetul pe care ni l-am pus. 1.42. O să fie groasă de tot. Cum s-a auzit-o padocul, a? No, profesor, ziceți ceva. Afară! Nu ai auzit-o padocul, cum s-a auzit? Eram o roată. S-a întors toaleta, frate. S-a ridicat părul pe mine. S-a auzit până la baie, toată baia s-a întors. Se parcă e net. Padocul s-a auzit de pe ea, să mă uităm când ai trecut așa. Bravo, tati. Băi, a nebunit padocul. Da! Așadar, un 1.42.8 în calificări, în sfârșit. Plec din prima filă a grilei mâine la start și o să fie interesant. Avem un schimb de pneuri, iar până nu de mult foloseam foarte des pneurile second hand pentru antrenamente și pentru curse. Dar vine o vreme în care nu mai poți să mergi pe gume SH. Balamuc aici de față, expert în cauciucuri. Balamuc, spune-ne când nu mai se poate merge cu gumele second hand. Niciodată, vreodată, în vecii vecilor. Acum și pururea și de câte ori vrea ea? Cum? Acum și pururea și de câte ori vrea ea. Da, exact. O nouă crimă împotriva umanității, marca Balamuc. Avem ceva în plus la motocicletă aici sau cum adică? Normal. Facem totul pentru a obține acel 1.42.9. Tuning, tati, tuning! Patent! Patent! Vrășmașul a fost răpus. Da, frumos, elegant. De multe ori folosim analogia motocicletelor cu femeile, aceste ființe candide și finuțe care uneori însă mai trebuie să pui flexul pe ele. Cu o oră înaintea cursei încă nu știm dacă o să fie uscat sau o să fie ploaie, așadar ne pregătim pentru orice poate să apară, în contextul în care vom avea nevoie de încă un set de roți pentru pregătite, în cazul în care va ploua. Motocicleta rămâne acum echipată de uscat, cu slicuri și transferăm în acest moment încălzitoarele setabile ca temperatură pe pneurile de ploaie care nu suferă temperaturi de 90 de grade, trebuie ținute la 50 datorită compoziției.
Bine v-am găsit la o nouă etapă de MotoRC, campionatul cel mai interesant de motociclism viteză al României. Adrian Rus, cel pe care îl vom auzi în câteva momente la microfonul colegii noastre. O mare surpriză, mare bucurie pentru Adrian Rus, poreclit Sinărul. Adrian Rus, o poziție foarte interesantă la start. Dacă ne uităm așa pe cine ai în spate, se anunță clar o cursă interesantă, startul cel puțin. Da, sunt într-o companie select aici în primul rând al grilei. S-a muncit mult de la începutul sezonului pentru a ajunge aici. Nu m-am demoralizat când am fost în spate. M-am mobilizat să muncesc mai mult și să-mi depun mai mult efort pentru a deveni mai bun. Ți-ai făcut tactica pentru toate condițiile? Fiecare pilot are o tactică, bineînțeles că și eu am una. Important este să ajungem cu toți întregi la finish și să ne distrăm. Pentru mine această cursă practic reprezintă doar cireașa de pe tort. Ieri a fost în calificări confirmarea faptului că sunt pe un ascendent bun și că fac ce trebuie. Îți mulțumim frumos, îți dorim succes, Adrian Rus.